Ieri am privit la versetul pe care l-am citit în dimineața aceasta. Where the word of God refers to Jesus from the Old Testament prophecy. Unde cuvântul lui Dumnezeu se referă la Isus într-o profeție din Vechiul Testament. Și o găsim. Look carefully at my servant. În Matei 12:18, iată robul meu. And I will put my spirit upon him. Eu voi turna Duhul meu peste el. Because I'm well pleased with him. Pentru că îmi găsesc plăcere în el. The most wonderful thing is to have God committed to us. Cel mai minunat lucru este să știi că Dumnezeu este de partea noastră. It is possible to serve God and God is not committed to us. Este posibil să slujești pe Dumnezeu și Dumnezeu să nu fie de partea ta. That is true of more than 90% of the Christian workers I have met in India. Asta se întâmplă în viața peste 90% dintre slujitorii bisericești din India. The doctrine is correct. Doctrina lor e corectă. They have studied in the Bible schools. Au studiat la școlile biblice. But God is not with them. Dar Dumnezeu nu este cu ei. When Jesus was on earth, când Isus era pe pământ, the most wonderful thing about his ministry was that God was with him. Cel mai minunat lucru din lucrarea sa era că Dumnezeu era alături de el. We need to see that Jesus, when he lived on earth, though he was God, he lived as a man. Trebuie să înțelegem că Isus, când era pe pământ, deși era Dumnezeu, el a trăit ca un om. I never get tired of saying that because I find so many Christians don't believe it. Niciodată nu obosesc să fac afirmația asta pentru că atâția creștini văd care nu o cred. Jesus is 100% God and 100% man. Iisus este 100% Dumnezeu și 100% om. And all Christians will accept him as 100% God. Și toți creștinii l-acceptă pe el ca fiind 100% Dumnezeu. But very few Christians recognize that he was 100% man. Dar prea puțin creștini recunosc că el era om, a fost și om 100% când era pe pământ. Why is it important to know that? De ce este important să cunoaștem asta? It's a very important question to which you must get an answer. Este o întrebare foarte importantă. Did Jesus live using his power as God on this earth? A trăit Iisus pe pământ folosindu-se de puterea sa de Dumnezeu? Or did he live like us as a man? Sau a trăit ca noi, ca un om? The word of God is very clear. Cuvântul lui Dumnezeu e clar. In Hebrews in chapter 2. În Evrei capitolul 2. Verse 17. Cu 17. It says he was made like his brothers in all things. Scrie-mi apare aici. El a fost făcut în toate lucrurile ca și frații lui. So that he might become a merciful and faithful high priest. Ca să fie un mare preot milos și vrednic de încredere. So we are his brothers. Deci noi suntem frații lui. And how many things was he like us? Și în câte lucruri era el ca noi? Verse, potrivit acestui verset. În toate lucrurile. That means he could not do what we cannot do. Asta înseamnă că el nu putea să facă ceea ce noi nu putem face. He made himself like that. Așa a hotărât el să se facă, să se limiteze. He could call 72,000 angels, but he would not do it. El putea să cheme 72,000 de îngeri, dar nu a făcut-o. Once we understand this. Și odată ce înțelegem aceasta, avem credință. That he is an example for me. Că el este un exemplu pentru mine. As to how I must serve the Father. De cum trebuie să-l slujesc pe Tatăl. It's a wonderful thing to see Jesus as our Savior dying on the cross. E un lucru minunat să-l vezi pe Iisus murind pe cruce ca și Mântuitor. That is the foundation of our Christian life. Asta este fundația vieții noastre creștine. That's where we begin. Acolo începem. But if we want to build a building. Dar dacă vrem să zidim o clădire, we must see him as our example. Trebuie să-l privim pe Iisus ca model al nostru. The one who ran the same race in front of us. Să-l privim ca și pe acela care a alergat aceeași cursă înaintea noastră. He faced every temptation we face. El a fost ispitit în tocmai ca și noi. Hebrews 4:15. Evrei 4:14.
E foarte clar. He was tempted like us in every point, but he did not sin. El a fost ispitit ca noi în toate lucrurile, dar nu a păcătuit. And he was made like us in all things, he was tempted like us in all things. A fost ispitit ca noi în toate lucrurile, a fost făcut ca noi în toate lucrurile. And when we look at his 3.5 years of ministry. Și când uităm la lucrarea lui de 3 ani și jumătate. The apostle Peter, who was with him for a long time. Apostolul Petru, care mult timp a fost cu el. Describes his ministry in one verse. Descrie lucrarea Domnului într-un verset. You know, supposing you have lived with a man for all his lifetime of ministry. Să presupunem că ai trăit lângă un om întreaga lui viață de misiune. Somebody asks you, describe his ministry in one line. Și cineva ți-ar spune, descrie lucrarea acestui om într-o propoziție. How would you do it? Cum ai face-o? So we ask Peter. Și noi întrebăm pe Petru. Describe Jesus' ministry in one sentence. Descrie-ne lucrarea Domnului Iisus într-o singură propoziție. Here it is. Iată. Acts of the Apostles, chapter 10, verse 38. Faptele Apostolilor 10 cu versetul 38. Acts 10, verse 38. Fapte 10 cu versetul 38. He is speaking in the house of Cornelius. Vorbește în casa lui Corneliu. You know Jesus of Nazareth. Știți că Iisus din Nazaret. God anointed him with the Holy Spirit and with power. Pe care Dumnezeu l-a uns cu Duhul Sfânt și cu putere. That is the clearest proof that he lived as a man. Asta este cea mai clară dovadă că a trăit ca și om. God doesn't need to be anointed. Dumnezeu nu are nevoie de o ungere. Oamenii, noi oamenii avem de nevoie de ungere, de putere. Deci, deși Iisus era Dumnezeu, el a renunțat la aceste atribute pentru a deveni om. Și când a trebuit să slujească Tatăl, a avut nevoie de aceeași ungere de care noi ca oameni avem nevoie. Dumnezeu Tatăl l-a uns cu Duhul Sfânt in the river Jordan. Și la râul Iordan, când a fost botezat. And with power. Și cu putere. The same power in Acts 1:8, he said we can have when the Holy Spirit comes on us. Aceeași putere despre care spune în Fapte 1:8 că o putem avea noi când va veni Duhul Sfânt peste noi. What did he do with this power? Și ce a făcut Domnul cu această putere? He never used it for himself. Nu a folosit-o niciodată pentru el însuși. He went about doing good to others. El a făcut bine altora. Delivering people who were oppressed by the devil. Elibera oamenii posedați de demoni. Why? De ce? How? Cum? For God was with him. Căci Dumnezeu era cu el. He was a man, God was with him. Era un om cu care era Dumnezeu. I am a man. Și eu sunt un om. Can I serve my father like Jesus? Pot eu să slujesc pe Dumnezeu Tatăl așa cum Iisus l-a slujit? Most Christians don't believe that's possible. Cei mai mulți creștini nu cred că acest lucru se poate. I'm not saying that we should have the same ministry he had. Eu nu spun că trebuie să avem aceeași lucrare ca Domnul Iisus. Ministry is different. Lucrarea e diferită. Jesus was the whole body of Christ. Iisus reprezenta trupul lui Hristos. You and I are only one member of the body of Christ. Însă tu ești doar un membru, un mădular din trupul lui Hristos. So we can't do what everything Jesus did because he was the total body of Christ. Deci nu putem să facem tot ce a făcut Iisus pentru că era trupul întreg al lui Hristos. Jesus has two bodies. Iisus are două trupuri. One is a physical body which he lived on earth. Un trup fizic cu care a trăit pe pământ. Which he did so many wonderful things. Cu care a făcut atâtea lucruri minunate. He still has that body. Și s-a dus în cer și încă are un trup. On the day of Pentecost, he got another body. Însă în ziua cincizecimii a mai primit un trup. A spiritual body. Un trup spiritual. And you and I are members of that spiritual body. Și tu și cu mine suntem acel trup spiritual. None of us is the total body of Christ. Niciunul dintre noi nu reprezintă întregul trup al lui Hristos. That's why we need one another. De aia avem nevoie unii de alții. And that's why God gives us different ministries. Și de aceea Domnul ne dă diferite lucrări. He gives us different gifts. Ne dă diferite daruri. Like in 1 Corinthians 12 says one is the eye, the ear, the tongue, the hand. Cum spune 1 Corinteni 12, cu unul este ochi, urechi, mâini. But Jesus was everything. Dar Iisus era totul. Because he was the body of Christ. Fiindcă el era trupul lui Hristos. So that is the only difference. Deci asta e singura diferență. That he was the total body of Christ and we are a member of the body of Christ. Că era tot trupul lui Hristos, noi suntem doar un mădular în trupul lui Hristos. But the principle
by which he served the Father is the same for us. Dar principiul potrivit căruia el a slujit Tatălui este același și pentru noi. Every member of the body of Christ has to live by the same principle. Și fiecare mădular din trupul lui Hristos trebuie să trăiască potrivit același principiu. Now, he is the head of the body. Cine este capul? Iisus este capul trupului. The anointing that came upon the head has flowed down to the body too. Însă ungerea de pe cap va curge și pe corp, pe trup. You know, you read in Psalm 133. Citim Psalmul 133. The Old Testament has some wonderful pictures. În Vechiul Testament există niște ilustrații minunate. It says about the Psalm 133 in verse 2 about versetul 2. High priest Aaron. Despre marele preot Aaron. The anointing oil that came upon his head came down upon his whole body. Cum ungerea curgea de pe capul lui, de pe barbă, pe marginea veșmintelor lui. So Aaron is a picture of Jesus, our și Aaron este aici o imagine a lui Hristos. And the anointing that came on the head has flowed down to all of us. Și ungerea curgea de pe cap peste noi, peste trupul lui. The same oil. Același unt de lemn. Not different. Nu altul. The same oil that flowed on Aaron's head came down to his hands and legs and everything. Același unt de lemn care curgea peste trupul, peste picioarele lui Aaron. There is the same anointing of the Holy Spirit that was on Jesus. Și aceasta este imaginea Duhului Sfânt care era peste Iisus. Când eu sunt născut din nou și Duhul Sfânt mă unește cu trupul lui Hristos și devin un membru, un mădular al trupului Său, pot să beneficiez de aceeași ungere să curgă peste mine. Dacă sunt deschis acestei ungeri, dar eu mă pot și închide în fața ei. How do I close myself to the anointing? Și cum mă pot eu închide ungerii lui Dumnezeu? By unbelief. Prin necredință. Unbelief is like choking the life of God. Unbelief. It chokes the life. Necredința omoară viața din trup. You know, it's like the blood flowing in the veins, and if it gets choked, the blood doesn't flow. Ca și când trupul scurge prin vene și tu blochezi sângele. Așa este necredința. And many Christian workers. Și mulți creștini lucrători. They do not believe that the anointing that came on the head can come to them. Nu cred că ungerea care a fost pe cap poate să curgă și peste ei. No, that's only for him. Îi spun, nu, asta e doar pentru Domnul Iisus. And who makes you say that? Dar cine te face să spui asta? Diavolul. Because he wants to choke you so that the anointing does not come to you. Pentru că vrea să te blocheze astfel încât ungerea să nu curgă peste tine. There are many ways in which he can choke that anointing. Sunt multe căi prin care diavolul poate bloca această ungere. One is by making you commit sin. Una este să te facă să comiți păcat. You can commit adultery. Dacă ai comis curvie, dacă ai curvit, pornography. Sau privești pornografie, or you tell lies, sau minți, or you cheat money, sau înșeli cu bani, money that's given for your ministry, you take for your bani care poate sunt dați pentru misiunea ta și îi folosești tu, îi bagi în buzunarul tău, atunci ungerea va pleca. Dar astea sunt niște lucruri foarte evidente. Which everybody knows those are wrong. Și toată lumea știe că e greșit să faci așa. Fool around with some woman in your church, sau dacă te prostești cu vreo femeie din biserica ta, then your anointing will go. Atunci ungerea va pleca. There are many ways. In fact, the Bible says if you don't live in an understanding way with your wife, God will not even hear your prayer. De fapt, Biblia spune chiar cu soția ta, dacă nu trăiești o viață armonioasă, Dumnezeu nu-ți va asculta rugăciunea. Your wife does not have to be spiritual. Dar soția ta nu trebuie să fie ea evlavioasă, spirituală. But you, as a man of God, have to live in an understanding way with her, even if she's not spiritual. Și tu, ca și om al lui Dumnezeu, trebuie să fii evlavios și chiar dacă ea nu este spirituală, să ai o relație bună cu Dumnezeu. Christ is spiritual. Hristos este spiritual. But he loves a lot of people who are unspiritual. Și totuși El iubește pe atâția păcătoși. That is my example. Și El este modelul meu. I can love a lot of people who are unspiritual. Eu pot iubi mulți oameni care nu sunt spirituale. So there are many ways in which to lose the anointing. Deci sunt multe feluri în care îți poți pierde ungerea. These simple ways are very easy to detect. Dar aceste păcate sunt ușor de detectat. But one of the most undetected ways. Însă o cale foarte greu de detectat este necredința. Vedeți, mulți credincioși nu cred că necredința este un păcat foarte grav. Dacă întrebi un credincios, enumerăm niște păcate din viața ta. Spune, eu sunt mămânii, sunt gelos uneori,
I love money a little bit. Îmi plac banii un pic. And I sometimes tell lies. Uneori mai mint. I lust with my mind. Mai și poftesc cu mintea. Dacă duci pe lista asta, niciodată nu va menționa necredința. Pentru că el nici nu se gândește la necredință ca fiind un păcat. Însă asta este ceea ce împiedică ungerea. Dar aici spune că aceeași ungere care a curs peste Domnul Iisus poate fi a noastră. Și atunci pot eu să fac ce a făcut și Iisus. Bine altora. Deliver people who are oppressed by the devil. Se liberez oameni posedați de demon. Because God will be with me. Pentru că Dumnezeu va fi cu mine, în tocmai cum a fost cu Isus. See, that's how it was in Luke and Mark chapter 16. Marcu 16. It says after Jesus ascended to heaven. După ce Isus a înălțat la cer, scrie aici. 16:20. Marcu 16:20. The disciples went about everywhere and preached. Ucenicii au plecat și au propovăduit pretutindeni. And the Lord worked with them. Și Domnul lucra împreună cu ei. Și confirma cuvântul prin semnele care îi însoțeau. Deci Dumnezeu era cu ucenicii. Just like God was with Jesus. Exact cum Dumnezeu era cu Isus. The same anointing that was on him was on them. Aceeași ungere care era peste el era și peste ei. We can have that too. Dar și noi putem avea această ungere. If you believe. Dacă credem. If I don't believe, then I choke it out. Dacă nu cred, în momentul ăla blochez ungerea. Then I can't receive what the Lord has for me. Și nu pot primi ceea ce Domnul are pentru mine. And everything in Jesus' life was through the anointing of the Holy Spirit. Totul în viața Domnului Iisus s-a întâmplat prin ungerea Duhului Sfânt. You know, he would go and pray. El se ruga. And he would hear what the Father has to say. Și asculta ce are Tatăl să-i transmită. I'll give you one example. Să vă dau un exemplu. In Luke chapter 4. În Luca 4. We read there was a great revival in one place, verse 40. Citim în versetul 40 așa. Verse 4, verse 40. There was a great revival and he laid hands on everybody and they were all getting healed. Spune că a avut loc o mare trezire, toți ce aveau bolnavi aduceau la el și el îi vindeca. De asemenea, spune că el scotea demonii din oameni. And the next day, și a doua zi, in the morning, he went out, verse 42, și în 42, Luca 4, 42, he went to a lonely place. A doua zi, când s-a cărpat de ziua, and you know why he went to a lonely place? Iisus s-a dus într-un loc pustiu, dar știi de ce? This is a habit with Jesus. Asta era un obicei la Iisus. We don't have that habit. Un obicei pe care noi nu prea îl avem în viețile noastre. He always looked for some lonely place. Iisus căuta întotdeauna un loc așa mai retras. Because he wanted to be alone with his father. El căuta să fie singur cu Tatăl său. To hear what is the father telling. Să asculte care era voia lui. You see how much of a man he was? Vezi cât de uman era? He had to wait on the Father to know what is the Father telling him. Avea nevoie de îndrumare de la Tatăl său să știe ce să facă. And the people were searching for him. Și oamenii îl căutau, spune. And they met him. Și l-au găsit. Please stay here. Și spuneau, rămâi la noi. Încercau să-l oprească să plece de la ei. Are loc o trezire la noi. Now, humanly speaking, when there's a revival in a place, we must stay there. Acum, vorbind din punct de vedere uman, acolo unde are loc o trezire, trebuie să rămâi. But Jesus did not depend on his human. Dar Iisus n-a depins de înțelepciunea sa umană. He knew that the Father knew best how to do his work. Știa că Tatăl știa cel mai bine cum să facă lucrarea. So even though hundreds of people said, "You must be here." Și deși sute de oameni i-au spus, "Rămâi cu noi." He said no. El a spus nu. I have to go somewhere else. Trebuie să merg și în altă parte. How did he know that? De unde știa asta? I have to go to other cities. El a zis trebuie să vestesc Evanghelia și în alte cetăți. Because in the morning before he met these hundreds of people, he met the Father. Pentru că dimineața, înainte să se întâlnească cu cei 400 de oameni, Iisus a întâlnit cu Tatăl. I'll tell you a little secret. Și vă spun un secret. Before you meet people, meet your Father. Înainte să te întâlnești cu oameni, întâlnește-te cu Dumnezeu. It'll change your whole life. O să schimbe toată viața. The trouble with us is we listen too much to people. Problema este că ascultăm prea mult de oameni. They are not bad people. Nu sunt oameni răi. They are good people. Oameni buni. They've got God's work on their heart. Oameni care au
povara aceasta lucrării Domnului în inimă. Poate sunt prezbitorii, bătrânii, diaconii din biserica ta. Oameni minunați. Și vor să răspândesc Evanghelia, cuvântul Domnului. Astfel de oameni au venit la Iisus și au spus, rămâi cu noi. Oameni care slujeau pe Dumnezeu. Și Iisus a spus, nu. Iisus știa că are un timp foarte limitat pe acest pământ. N-avea timp să se plimbe, să viziteze. N-avea timp să meargă să facă ceea ce alții îi spuneau. Chiar lucruri bune. Am timp, spunea Domnul, doar ca să fac voia Tatălui meu. Și chiar dacă unii oameni îmi dau un sfat bun, s-ar putea să nu fie cel mai bun. Este un proverb în limba engleză. Binele este dușmanul celui mai bine. Înțelegeți? Binele este dușmanul bestul, adică cel mai bun. Dumnezeu are cea mai bună voie pentru viața ta. Și unii dintre prietenii tăi vor sugera niște lucruri bune. E adevărat că diavolul are sugestii rele. Și de el nu ascultăm și e bine. Dar putem asculta de oameni care ne sugerează ceva bine. Și când facem asta, ratăm cel mai bine. Lumea creștină e plină de astfel de oameni. Ei nu fac rău, dar fac binele și ratează ceea ce este cel mai bine. Gândește-te la versetul acesta. Iată robul meu, spunea Dumnezeu. Am văzut asta în Matei 12. Priviți robul meu. Priviți la ce a făcut el. El și-a ascultat Tatăl și nu s-a certat cu oamenii. Toți puneau presiune pe el. Avem nevoie de tine aici. Trebuie să le fi zâmbit. Să le fi spus, îmi dau seama că aveți o inimă aleasă, dar îmi pare rău, nu pot rămâne. Tatăl meu mi-a poruncit să plec. Vă spun ceva ce am descoperit eu în cei 42 de ani de slujire. Nu poți fi o binecuvântare acolo unde vrei tu să fii o binecuvântare. Poți fi o binecuvântare doar acolo unde Dumnezeu te trimite. Eu s-ar putea să mă gândesc. Dumnezeu mi-a dat așa de, m-a binecuvântat cu darul ăsta. Și m-am dus în locul cu tare și am fost așa o binecuvântare. Și deci dacă mă duc și în celălalt loc, o să fiu la fel de binecuvântat. No. Dar nu. If God sends me there, there'll be a blessing. Dacă Dumnezeu mă trimite acolo, voi fi o binecuvântare. If I go there on my own, dar dacă mă duc eu de capul meu acolo, even if God blesses me in this place, he will not be. E posibil că dacă m-a binecuvântat Dumnezeu într-un loc, să nu mai mă binecuvânteze în celălalt loc. Do you know the difference between you using God and God using you? Știi care e diferența între tine să-l folosești pe Dumnezeu și Dumnezeu să te folosească pe tine? It's a tremendous difference. E o mare diferență. When we are not broken, când nu suntem frânți de Dumnezeu în duhul nostru. We try to use God. Încercăm să-l folosim noi pe Dumnezeu. God. Doamne, am așa o povară pentru lucrarea ta. Mă duc acolo să fac ceva pentru tine. Vino cu mine, urmează-mă. Și când termin acolo, mă duc în altă parte. Doamne, vino cu mine și aici. Așa lucrează cei mai mulți credincioși. Își fac ei planul și zic, Doamne, mă duc acolo, vino cu mine, mă duc dincolo, vino cu mine, binecuvintează-mă. Dar Iisus nu face așa. Iisus a întrebat, Doamne, ce vrei să fac? Nu vreau să mă duc undeva și să te rog pe tine să vii cu mine. Vreau să merg acolo unde vrei tu ca eu să merg. E o diferență între mine, între a încerca eu să-L folosesc pe Dumnezeu și Dumnezeu să mă folosească pe mine.
ce înseamnă să fii călăuzit de Duhul? To be led by the Holy Spirit means I don't do the leading. A fi călăuzit de Duhul înseamnă că nu eu sunt cel care conduc. He leads me. El conduce. I feel a witness in my spirit. Eu sunt doar un martor în Duhul meu. Yeah, I should go there. Simt așa o șoaptă care spune că trebuie să merg. I found in my own life. Am descoperit în viața mea că dacă urmez călăuzirea Duhului Sfânt, pot să duc cea mai folositoare viață pe pământul acesta. Sunt multe căi prin care Duhul Sfânt ne poate opri. Citim în Faptele Apostolilor, în capitolul 16, Pavel era un om cu mare pasiune pentru a răspândi Evanghelia. Însă era sensibil și la șoapta Duhului. Fapte 16 cu 6 citim. They were passing through the region of Phrygia and Galatia and they were forbidden by the Holy Spirit to speak the word in Asia. Spune că au trecut prin ținutul Frigiei și Galației, dar au fost opriți de Duhul Sfânt să vestească cuvântul în Asia. Why is that? Dar de ce? Don't the people in Asia need to hear the word of God? Oare cei din Asia n-aveau nevoie de cuvântul lui Dumnezeu? Why does that? We think somebody is stopping me from going to Asia. That must be the devil. Noi ne gândim, dacă mă oprește cineva să mă duc în Asia, înseamnă că diavolul îmi pune piedici. No, it was the Holy Spirit. Nu, era chiar Duhul Sfânt. And then the next verse, verse 7. Și în versetul 7. They came to Mysia. Au ajuns lângă Misia, se pregăteau să intre în Bitinia, iar Duhul lui Iisus nu i-a dat voie. De ce? Oare cei din Bitinia nu aveau nevoie de Evanghelie? Noi încercăm să mergem acolo, în Bitinia, și nu putem? E diavolul care ne se opune. Dar Pavel a simțit. Duhul Sfânt îl împiedică. De ce uneori Duhul Sfânt ne împiedică să mergem în anumite locuri? Pentru că acolo sunt oameni care nu sunt pregătiți. Și timpul nu e potrivit pentru acel loc. Și sunt căi prin care Dumnezeu ne împiedică să ajungem acolo. Știi cum l-a împiedicat Dumnezeu pe Pavel să meargă în Galatia? Here it only says they în versetul 6, they tried to go to Galatia and the Holy Spirit forbade. În 16 cu 6 spune că au încercat să ajungă acolo, însă Duhul Sfânt i-a împiedicat. But it doesn't tell us here how it happened. Dar nu ne spune cum s-a întâmplat. How did the Holy Spirit stop Paul? Ce piedici le-a pus Duhul Sfânt? To understand that, you must go to Galatians. Ca să înțelegem asta, trebuie să mergem la Galateni. And when you go to Galatians, și la Galateni citim. And you read there in chapter 4. La capitolul 4. Verse 13. Cu 13. Galatians 4:13. Galateni 4 cu 13. You know that it was because of a bodily illness that I preached the gospel to you the first time. Știți că în neputința trupului, spunea Pavel, v-am propovăduit Evanghelia pentru întâia dată. What, do you remember what we read in Acts 16:6? Ți-mi minte ce am citit în Fapte 16 cu 6? Paul came to Galatia. Că Pavel a venit în Galatia, și vrea să treacă în Asia, dar n-a putut. A fost blocat, a rămas acolo în Galatia. Duhul Sfânt l-a împiedicat să meargă. Și ce metodă a folosit Duhul Sfânt ca să-l oprească în Galatia? Galateni 4 cu 13. S-a îmbolnăvit. And when you get sick, do you believe the Holy Spirit trying to stop you from something? Îți vine să crezi că uneori Duhul Sfânt te lăsa o boală peste tine ca să te împiedice să faci ceva? It was because of a bodily illness that I preached the first time to you. În neputința trupului v-am propovăduit Evanghelia pentru întâia dată. If I didn't have the bodily illness, I would have gone out to Asia. That's where I wanted to go. Cu alte cuvinte, dacă nu m-aș fi îmbolnăvit în trup, aș fi mers în Asia. But I came to Galatia. Dar am venit în Galatia. And I got sick. Și m-am îmbolnăvit. I don't know what it was. Maybe the food he ate, he got diarrhea and he couldn't move, he was stuck. Poate a mâncat ceva ce într-o băie, a avut diarhee și nu. I don't know what it was. Nu știu. But I know the Holy Spirit is in control. Dar știu că Duhul Sfânt controlează tot. Every totally surrendered man of God. Controlează într-o totul viața unui om predat lui Dumnezeu. He's not in control of other people. Duhul Sfânt nu controlează alții. But if your life is totally surrendered to do only the will of God on earth. Dar dacă viața ta este predată întru totul să faci voia lui Dumnezeu pe pământ,
The Holy Spirit controls even your bodily illness. Duhul Sfânt va controla inclusiv bolile trupului tău. Stop you somewhere. Și te poate opri undeva. You know, once I had a small little problem in my body. Odată am avut o problemă mică în trupul meu și mă tot rugam ca Dumnezeu să mă vindece. Și n-am fost vindecat. Așa că doctorii mi-au spus, trebuie să te operezi. E o intervenție minoră. Dar eu mă gândeam, Doamne, de ce să mă duc la spital? Tu mă poți vindeca fără operație. Dar Domnul nu mă vindeca. Așa că m-am dus la operație. More than 20 years ago. Asta era acum peste 20 de ani. I was there just about 10 days and am stat acolo doar vreo 10 zile. All right after that. Și am fost perfect sănătos după aceea. Never had a problem after. N-am avut nicio problemă. But when I was lying in the bed in the hospital. Dar când stăteam eu în pat în spital. I said, Lord, I've got so much to do for your work. Am spus, Doamne, eu am atâta de făcut pentru lucrarea ta. Here I'm wasting my time here. Și îmi pierd timpul aici în spital. You could have healed me like that. Tu puteai să mă vindeci imediat. Why have you kept me in this bed? De ce m-ai ținut în patul acesta? You know what the Lord said to me? Știi ce mi-a spus Domnul? He said, you're so busy running around, I don't get a chance to talk to you. Mi-a spus, ești atât de ocupat încât nu mai am timp să vorbesc cu tine. I was so busy running around doing God's work. Eram atât de ocupat cu lucrarea Domnului, alergam atât de mult, God, the master of the work, never got a chance că Dumnezeu, stăpânul lucrării, nu mai avea timp să vorbesc cu mine. The Lord said, I could have healed you. Și Dumnezeu mi-a spus, puteam să te vindec. Dar am preferat să te las să stai pe un pat ca să putem vorbi un pic. Așa că am stat vreo 10 zile pe pat și am spus, o să ascult. Eram singur în salon. Ascultam. Pe măsură ce ascultam, Dumnezeu a început să-mi vorbească. Și am luat un pix și o hârtie și am început să scriu lucrurile care le primeam de la Dumnezeu. Și iată ce îmi spunea El. Acesta este genul de om pe care eu îl doresc pe acest pământ. Caut bărbați și femei care să aibă aceste calități. 1, 2, 3, 4. Mi l-ai numerat. And little by little, I wrote down about 45 or 50 things God's looking for. Și pe măsură ce auzeam, notam circa 40-45 de caracteristici pe care Dumnezeu le caută la un om. I've read many articles and books in my life. Eu am citit multe cărți și articole în viața mea. But that was the only article that I felt was almost like a secretary writing a dictation. Însă a fost pentru prima dată când am primit ca și un articol dictat unei secretare. It was so clear to me. Mi-a fost atât de clar. And it's in that book that's been translated into Romanian called Principles of Serving God. Aceste principii sunt scrise în Principiile Slujirii, cartea care am tradus-o în limba română. God needs men. Capitolul numit Dumnezeu are nevoie de oameni. Și sunt vreo 50 de puncte acolo. The type of man God wants. Tipul de om pe care îl dorește Dumnezeu. That has been used around the world, that article. Principiile astea au fost folosite în întreaga lume. And I believe I've seen eternity. Și cred că în veșnicie. What a lot of blessing came from that article. Am să văd măcar un vas care a împlinit acest articol. That came through a bodily illness. Însă acestea le-am primit într-un trup bolnav. The Holy Spirit stopped me from going what I wanted to do. Când Duhul Sfânt m-a împiedicat să fac ce vreau eu să fac. So I can see that the Holy Spirit can stop us sometimes like that. Așa că am constatat că uneori Duhul Sfânt ne oprește în felul acesta. Jesus never needed bodily illness. Iisus n-a avut nevoie niciodată de boală în trupul lui. Pentru că întotdeauna era așa de sensibil la vocea lui Dumnezeu. Uneori în lumea aceasta așa de ocupată, suntem nu așa de sensibili. Și uneori Dumnezeu trebuie să ne pună o frână printr-o boală sau în alt mod. Dar trebuie să fim sensibili. It's a wonderful thing to be led by the Holy Spirit. E un lucru minunat să fii călăuzit de Duhul Sfânt. What is the Spirit saying to me here? Și să recunoști ce vrea Duhul Sfânt să-mi spună acum. The picture the Lord has given me is this. Imaginea pe care Domnul mi-a dat-o este aceasta. God's work in the world is like a big garden full of many fruits. Lucrarea lui Dumnezeu în această lume este ca o grădină uriașă cu mulți
cu multe fructe. He is the head gardener. El este grădinarul șef. We are all workers. Noi suntem toți lucrători. And he wants us to pick the right fruit from the trees. Și el vrea ca noi lucrătorii să culegem fructele care trebuie din acești pomi. Acum eu pot să o fac. One way is my way. În două feluri. The other is God's. Fie cum vreau eu, fie cum vrea Dumnezeu. My way or God's way. Cum vreau eu sau cum vrea Dumnezeu să le culeg. My way would be like this. Eu aș proceda așa. I've got a passion to serve God. Eu am o pasiune ca să slujesc pe Dumnezeu. Uite ce grădină mare, ce mult de lucru este. Atâția copaci, atâția roade, atâția pomi, atâția roade de cules. Fac o hartă a grădinii și zic, o să încep din colțul ăsta. Și încetul cu încetul merg și o să adun toate roadele. I go one place and wait under the tree. Și mă duc într-un loc și mă uit așa de sub pom. 2-3 years. 2-3 ani. Finally the fruit is ready. Aștept până se coace fructul. And I collect. Și apoi îl. Then I go to another place which I've chosen. Apoi mă duc în alt loc pe care l-am ales eu. 3-4 years there and get a little bit of. Stau 3-4 ani și culeg și de acolo niște fructe. Long process. E un proces care durează atât de mult. That's a better way. Dar este și un mod mai bun. Ask the gardener, the head gardener. Gândește-te dacă Dumnezeu este grădinarul acolo. Doamne, unde vrei să mă duc acum? Și Domnul spune, în primul rând, renunță la harta ta și ascultă-mă pe mine. Și îmi spune Domnul așa, du-te aici. Mă duc acolo și constat că fructele sunt coapte, gata să cadă. Și nu durează 2 ani să stau până se coacă. 5 minute. Le culeg. Doamne, acum unde? Domnul spune, în colțul celălalt. Mă duc acolo. Și iată roadele coapte, gata să cadă și acolo. Spun, Doamne, acum unde? Următorul. Aici. Vezi, este un mod mult mai bun de a sluji pe Dumnezeu. Pentru că în viața ta poți să faci mai multe dacă mergi acolo unde Dumnezeu te călăuzește. That's how Jesus was. Așa a fost Iisus. Look carefully at my servant. Priviți robul meu. There are so many examples of this. Sunt atâtea exemple în sensul acesta. Let me give you one example. Să vă mai dau unul. You have to be convinced that Jesus was a man just like you and me. Trebuie să fii convins că Iisus a fost și om, exact ca tine și ca mine. If you're not convinced about that, you will not look at him. Dacă nu ești convins de asta, nu vei privi la el ca la un model. You will only look at him as God and worship. Îl vei privi doar ca pe Dumnezeu și te vei închina lui. That I also do. Sunt de acord și cu asta. I worship him. Și eu mă închin lui ca Dumnezeu. Every day. În fiecare zi. I pray to him. Mă rog lui. But he is my God. Pentru că El e Dumnezeul meu. Dar mă uit și la viața Lui pământească și îl privesc ca un model pentru viața mea umană. Altfel, aș primi doar 50% din beneficiul Lui Iisus. El e Dumnezeu, a murit pentru păcatele mele, mă rog, mă pot ruga Lui, El mă ascultă și mă pot închina Lui. Minunat. What about the other 50%? Dar cum rămână cu celelalte 50%? El, omul care a trăit pe pământ și este un model pentru mine. A trăit cea mai folositoare viață pe care o pot trăi pe pământ. Iată un exemplu. Luca 19. Jesus was passing through Jericho. Iisus trecea prin Ierihon. And as he was going down the road, și mergând pe stradă, you know, he's walking in the crowd. Umbla prin mulțime. The Holy Spirit says to him, Duhul Sfânt îi spune, stop. Oprește-te. Look up into that tree. Și uită-te în copacul acesta. There's a man sitting there. E un bărbat care stă acolo. And even the Holy Spirit reveals the name of that man. Și Duhul Sfânt îi spune chiar numele acelui om. Jesus never met him before. Iisus nu l-a întâlnit niciodată înainte. And the Holy Spirit said, "You got to stay with that man." Și Duhul Sfânt îi spune, trebuie să rămâi în casa acelui om. He said, "Talk to a stranger." Un străin. And he says, "Zacchaeus." Și spune, Zacheu, come down. Dă-te jos. Zacchaeus is surprised. How did this man know my name? Zacheu e surprins. De unde știe el numele meu? Okay, he goes to his house. Intră în casa lui. Zacchaeus is converted that day. Și în ziua aceea Zacheu este născut din nou. You know what a wonderful thing it is to be led by the Holy Spirit. Știi ce lucru minunat este să fii călăuzit de Duhul Sfânt? It's the most wonderful thing on earth. Cel mai minunat lucru de pe pământ. And I said, Lord,
I want to live like this. Eu am spus, Doamne, așa vreau să trăiesc eu. That you'll stop me somewhere. Să mă oprești unde trebuie. And lead me somewhere. Și să mă călăuzești unde trebuie. Să mântuiesc poate un suflet. I remember some years ago. Mi-am amintesc cu câțiva ani în urmă. I called my fellow elder. Am sunat un bătrân din biserica noastră, un prieten. Let's go and visit this person who's not a member of our church. Și am propus să mergem împreună să vizităm un frate care nu era membru biserica noastră. I knew him, but I hadn't seen him for long. Îl știam, dar nu-l văzusem de ani de zile. So I went there. Și m-am dus acolo. He was a young family. They had one child and another two children. They were babies. Era un cuplu de tineri căsătoriți, aveau doi copilași. Terribly in debt. Și aveau niște datorii foarte mari. So heavily in debt. Așa de mari datorii. That day they had bought some poison to take it to commit suicide. Încât în ziua aceea își cumpărase niște otravă să o mănânce și să moară. Toată familia. Husband, wife, three children. Soț, soție și trei copii. Before they did that. Dar înainte să facă asta. I come to the house. Am intrat eu în casă. And I speak to them. Și le-am vorbit. And I said, hey, why don't you come to the church? Și le-am spus, ce ar fi să veniți voi la biserică? Nu erau creștini. De ce nu veniți să auziți cuvântul lui Dumnezeu? Și au fost așa de încurajați. Au fost încurajați că Dumnezeu i-a împiedicat să se sinucidă, întocmai când vreau să fac asta. Au venit și s-au predat și au devenit membri ai bisericii noastre. Apoi au mai avut câțiva copii și toți sunt născuți din nou copii. Azi nu mai au datorii. Dumnezeu a binecuvântat. I-a binecuvântat pe copii cu slujbe bune. Și acum sunt una dintre cele mai înstărite familii din biserică. Și fratele acela îmi spune, every year, în fiecare an, I remember the day you came to my house. Îmi amintesc ziua în care ai venit tu la noi acasă. Every year. În fiecare an. I remember it like an annual anniversary. Este ca și o sărbătoare pentru familia noastră. The day you saved me from suicide. Ziua în care tu m-ai împiedicat să mă sinucid. He would invite me every year. Și în fiecare an. În ziua aceea mă invită la masă. To celebrate. I remember years ago. Ca să sărbătorim cum cu ani în urmă l-am împiedicat. Și mă gândeam, să presupunem că aș fi fost ocupat și n-aș fi ascultat vocea lui Dumnezeu. Și toată familia lor era pierdută în iad. Uneori mă tem. Spun, Doamne, s-ar putea să fiu roată atât de ocupat încât să n-ascult vocea Ta? Even if I'm tired and I'm sleepy, chiar dacă sunt obosit și somoros, ajută-mă să tot să te ascult. Have you noticed when Jesus was hanging on the cross? Ați observat că Iisus când a târnat pe cruce? You know the story. Știți întâmplarea? That they took some thing for him to drink. I-au dat să bea ceva. In the beginning. La început. That was like an anesthetic they would give. Some type of wine so that these people era un fel de vin, era un feel the pain, so anestetica crucificației ca să suporte mai greu durerea. And Jesus said, no, I don't want it. Iisus a respins și a spus, nu vreau. Why is that? De ce a refuzat? Isn't it good to take some anesthetic so that you don't feel oare the pain? Nu e bine să iau un anestetic ca să-ți anestezeze durerea, aline durerea? Ceilalți au luat, el nu. Why didn't he take it? Dar de ce n-a luat? I thought about that. M-am gândit la asta. Because later on at the end of the time, pentru că mai târziu, when they gave it to him again, he took it. Când din nou i-au dat lui Isus, a luat, atunci a acceptat. At the end of the 6 hours he took it. După cele 6 ore a luat anestezia. But at the beginning of the 6 hours he said no, I don't want it. Dar la început a spus că nu vrea. And there is a reason. Și iată un motiv. Because if he had taken that anesthetic at the beginning when he was hanging on the cross. Dacă ar fi luat acest oțel la început când era pe cruce. He would have been so sleepy. Ar fi fost așa de somnoros. He could not have saved that thief on the cross. Anestezia și nu putea să-l mântuiască pe tâlharul de pe cruce. So I see that as he was hanging on the cross. Deci chiar dacă el a târnat pe cruce. And these soldiers come with this sponge dipped in wine to all. Încercau să-i dea acest anestezic cu vin. It's like a small act of mercy, okay. Here. Un pic de milă, poftim. And as it's lifted up to Jesus' mouth. Și îl ridicau până la gura lui Iisus. The Holy Spirit tells him. Duhul Sfânt îi spune. Don't drink it. Să nu bei. Okay. I'm wondering. Bine, n-am să beau. I don't know why.
Dar nu știu de ce. But the Holy Spirit said, don't drink it. So Jesus said, I won't drink it. Dar Duhul Sfânt îi spune atât, să nu bei. Și Iisus nu bea. And the pain is very intense. Și durerea era atât de intensă. He feels like drinking. Are nevoie, simte că vrea să bea, ar dori să bea. Holy Spirit told him, don't drink. Dar Duhul Sfânt îi spune să nu bea. Așa că nu bea. And then the thief says, apoi tâlharul de pe cruce. Sometime later. Mai târziu. Lord, remember me. Doamne, adu-ți aminte de mine. Today you'll be with me in paradise. Da, astăzi vei fi cu mine în paradis. Isn't it worth going through some pain to bring one soul into God's kingdom? Oare nu merită să treci prin durere pentru a mântui sufletul unui om? I tell you, when we are not sensitive to the Holy Spirit. Vă spun, când nu suntem sensibili la vocea Duhului Sfânt. We have missed so many things in life. Ratăm atâtea lucruri în viață. If I seek my own comfort, dacă eu caut doar confortul meu propriu, s-ar putea să ratez planul Duhului Sfânt pentru mine. God may want me to speak to someone. Dumnezeu poate vrea ca eu să vorbesc cu unui om. I remember I was in another country. Țin minte că am fost într-o altă țară. And the brother said, you know, we would like to show you some rocks and seaside and all that. Și un frate mi-a spus, vreau să te duc să-ți arăt un pic de munte, mare. Și a spus că nu mă prea interesează pe mine să văd stânci. Du-mă să văd oameni, nu stânci. I've seen enough rocks and buildings for my life. Am văzut eu suficiente clădiri și stânci la viața mea. So I didn't go. Și nu m-am dus. Then I went to visit a home instead. În loc m-am dus să vizitez o familie. There was a needy person there. Și acolo era o persoană în mare nevoie. That I could speak and help and encourage. Pe care am putut să o sfătuiesc, să vorbesc, să o ajut. And I thought, Lord, și m-am gândit, Doamne, how much better that was than going and seeing some rocks. Ce bine am făcut că nu m-am dus să văd niște munți și am putut să vorbesc cu aceste femei. Is it possible that you have missed some things in your life because you didn't seek to hear the Holy Spirit? Este posibil să ratezi ceva în viață pentru că nu ești sensibil la vocea Duhului Sfânt. I think of another example in Jesus' life. Mă mai gândesc la un exemplu în viața Domnului Isus. Where you know that story where Jesus in Mark 7. În Marcu 7. It says in verse 24, Mark 7. Spune în Marcu 7 cu 24. Jesus was in Galilee. Isus era în Galileea. And he says he arose from Galilee and he went to Tyre. Spune că a plecat de acolo și s-a dus în Tir. Now Tyre is about 80 kilometers from Galilee. Acum Tir este cam la 80 de kilometri de Galileea. Jesus didn't have a chariot, he didn't have a horse. Iisus n-avea un cal, n-avea un car. He walked. A umblat. How long does it take to walk 80 kilometers? Cât îți ia ție să umbli 80 de kilometri. With his disciples. Să mergi pe jos cu ucenicii lui. Cât i-a luat lui? That must have taken a whole day. Probabil că o zi întreagă. Even if you walk very fast. Chiar dacă mergi repede. You take a whole day. Îți ia o zi întreagă. Where do you walk for a whole day? Dar pentru ce să mergi pe jos o zi întreagă? It must be for some very important ministry. Trebuie să fi avut o lucrare foarte importantă acolo. How did the inner life of Jesus is not written in the Gospels? The inner life of viața interioară, viața interioară la Iisus nu este prezentată în Evanghelie. What you read in the Gospels is what he did on the outside. În Evanghelie citim doar ce a făcut el în afară. But when you are filled with the Holy Spirit. Dar când ești umplut cu Duhul Sfânt. Jesus said the Holy Spirit will take the things inside me and show it to you. Iisus a spus că Duhul Sfânt va lua lucrurile din interiorul meu și vi le va arăta vouă. When I read the Gospels, deci eu când citesc Evangheliile, eu spun, Duhul Sfânt, te rog, arată-mi ce era în sufletul lui Iisus când se întâmplau aceste lucruri. And I see that the Holy Spirit told Jesus, now you got to go to Tyre. Și văd cum Duhul Sfânt îi spune în cazul acesta lui Iisus, du-te la Tir. So he left everything and he went to Tyre. He told his disciples, let's go to Tyre. Le-a spus ucenicilor, haideți să mergem la Tir. What for? Pentru ce? I don't know. The Holy Spirit told us to go there. Nu știu, Duhul Sfânt ne spune să mergem acolo. So he goes there. Merge acolo. And he went into a house. Și intră într-o casă. And a woman whose daughter had an evil spirit, verse 25. Și o femeie care avea o fetiță stăpânită de un duh necurat. Now this woman was not even a Jew. Acum femeia asta nu era nici măcar evreică. Tyre is not part of Israel. Tir nu era parte din Israel. Jesus spent all his life in Israel.
toată viața Iisus a petrecut în Israel. Doar o dată sau de două ori a ieșit din Israel. Și asta este o ocazie. S-a dus la Tir. And this woman came. Vine femeia aceasta. And she said, și îi spune: "Please cast the demon out of my daughter. My daughter doesn't even come here. She's in my home a few kilometers away." Te rog, scoate demonul din fiica mea. Ea nici măcar n-a minte, ci departe acasă. And Jesus was testing her faith. Și Iisus încerca credința. And testing her humility. Și încerca și umilința. Oh, Jesus tests our humility. Iisus ne încearcă de multe ori umilința noastră. And so he says in verse 27. Și în 27 spune: "No, I can't give food to the dogs. I have to give to the children." Nu vreau să dau, în versetul 27, nu vreau să dau pâinea câinilor, ci vreau să dau fiilor. She didn't get offended. Și nu era supărat. Jesus was testing. Iisus a încercat. Will you get offended? Tu te vei supăra? If I talk about dogs, dacă aș vorbi ca și despre un cățel despre tine. Femeia nu s-a supărat. Yes, Lord. Mi-a spus: "Da, Doamne. I'm a dog. Sunt un câine. I'm not those chosen people like the Jews. Nu sunt dintre aleșii lui Israel. I'm a Canaanite. Eu sunt un cananit. I'm not part of God's people. Nu sunt parte din poporul lui Dumnezeu. Sunt un câine, Doamne. I deserve nothing. Nu merit nimic." But can't the dogs eat the crumbs that fall from the children's table? Dar oare câinii nu mănâncă și ei rămășițele care cad la masa copiilor? And Jesus replied in verse 29. Și în versetul 29 Iisus îi răspunde. Because of this answer. Pentru cuvântul ăsta. Demon has gone out of it. A ieșit dracul din fiica ta. You know, I learned something from there about casting out demons. Am învățat ceva de aici când e vorba despre scosul demonilor. That you can cast out a demon many kilometers away. Am învățat că poți să scoți un demon dintr-un om care e la mulți kilometri de tine. Because the devil has got good ears. Pentru că diavolul are urechi bune. If you speak here, he can listen to it. Vorbește aici și îl te ascultă acolo departe. Cred asta. Jesus could do it. Iisus a putut să o facă. If I have faith, I can do it. Și dacă am credință, și eu pot să o fac. That girl was not there. Fata nu era acolo. That girl was in her house many kilometers. Fata era departe, la câțiva kilometri. Jesus said, go. Iisus i-a spus femeii: du-te. 3 kilometers away, the devil goes. Și la 3 kilometri de acolo, diavolul iese din fetiță. And then it says here, she apoi went home, she found. Spune, s-a dus la casă și și-a găsit fiica vindecată. And what did Jesus do after that? Și după aceea, ce a făcut Iisus? Verse 31. Versetul 31. He got up. S-a ridicat. Took his disciples. Și-a luat ucenicii. Went back to Galilee. Și s-a întors în Galileea. 80 kilometers back. 80 de kilometri înapoi. He walked one day. A mers o zi întreagă pe jos. 24 hours. 24 de ore. Helped one person. Să ajute un om. 24 hours back. Și 24 de ore se întoarce înapoi. How many people will walk for 2 days to help one person? Câți oameni ar fi dispuși să umble 2 zile să meargă pe jos ca să ajute un singur om? Look carefully at my servant. Fiți atenți la slujitorul meu, spune Domnul. You know, so many people in the world today are looking for big ministry. Mulți oameni în lumea asta caută lucrări mari. Oh, how many people are coming? 10,000 people? Okay, I'll come. Ah, ai 10,000 de oameni la adunare, vin și eu. Such people don't know how to be led by the Holy Spirit. Astfel de oameni habar nu au ce înseamnă să fie călăuzit de Duhul Sfânt. About 22 years ago. În urmă cu vreo 22 de ani. I got a letter from a young brother. Am primit o scrisoare de la un frate mai tânăr din Australia. City of Perth. Din Perth. He had come to Bangalore and spent a few weeks with us. Acest frate venise în Bangalore, stătuse câteva săptămâni cu noi. In 1982. În 82. And then after 5-6 weeks. După 6 săptămâni. S-a întors. And he really wanted to build a New Testament church. Și dorea să aibă și el în Perth o biserică nouă testamentală. After struggling for 3-4 years. Și după 3-4 ani de lupte. He managed to get 2 people. A reușit să adune 2 oameni. So he wrote to me. Așa că mi-a scris mie așa. He said, "Brother Zach, will you come from India to Australia just for 3 people?" Mi-a întrebat: frate Zach, vei veni tu în Australia, până în Australia pentru 2-3 oameni? I don't know anybody here and I can't arrange any meetings. Nu cunosc pe nimeni și nu pot să organizez întâlniri în astea mari. But 3 of us are interested. Dar noi 3 suntem curioși. I said, "Sure, I'll come." Și am spus că o să merg. And I went. Și m-am dus. And I'm very thankful I went. Și sunt bucuros că m-am dus. Because now we have a good church there. Pentru că acum avem o biserică bună acolo. Church, și prin biserica aceea. Through that church. Prin biserică. Where I've gone many times. Unde a fost de multe ori. We came in touch with others. Am ajuns în contact cu alții. With Romanian brothers. Cu frații români acolo. On the other side of Australia. De cealaltă parte a Australiei. And through them I come here. Și prin ei am ajuns aici în România. See how
God's ways are so wonderful. Deci vezi cum căile lui Dumnezeu sunt așa de minunate. Supposing 22 years ago. Dar să presupunem că în urmă cu 22 de ani aș fi spus. I'm not going to travel so much. Trei oameni. Să mă duc eu până în Australia pentru trei oameni. I wouldn't be here today. N-aș fi aici astăzi. You know, God tests you. Dumnezeu te pune la încercare. There's a very lovely verse in Jeremiah 45. În Ieremia 45 este un verset minunat. The Lord speaks to my heart many times. Prin care Domnul vorbește de multe ori inimii mele. Chapter 45. Ieremia 45 and verse 5. Cu 5. Are you seeking great things for yourself? Umbli după lucruri mari? Do not seek them. Nu umbla după ele. That is a word I would like to speak to all servants of God everywhere in the world. Ăsta este cuvântul pe care eu vreau să-l dau tuturor slujitorilor lui Dumnezeu din lume. Everybody seeking great things for themselves. Pentru că toți caută lucruri mari pentru ei. They want to speak to big crowds. Vor să vorbească în fața mulțimi mari. Get big offerings. Vor să aibă colecte substanțiale. Many years ago, I said, Lord, cu mulți ani în urmă am spus, Doamne, I don't want big crowds, I don't want big offerings. N-am nevoie nici de mulțimi mari în biserică, nici de colecte mari. Eu vreau să fac doar voia lui Dumnezeu. Doar asta va rămâne după ce lucrarea mea se încheie. Oamenii vor trece, banii vor trece. Să nu trăiești, frate, nici pentru mulțimi, nici pentru bani. Trăiește ca să faci voia lui Dumnezeu. Chiar dacă asta înseamnă să salvezi un om care vrea să se sinucidă. Listen to the Holy Spirit. Ascultă Duhul Sfânt. That's how I see in the life of Jesus. Așa am văzut eu în viața lui Isus. And we have to be very careful that the anointing God gives us. Și trebuie să fim foarte atenți să nu folosim în interesul propriu. That's very important. Asta e foarte important. We read in Matthew chapter 4. Citim în Matei 4. And in Gospel chapter 4. Matei 4. You know the devil came to tempt Jesus. Matthew chapter 4, the devil said, și în Matei capitolul 4, diavolul spune, son of God. Tu ești fiul lui Dumnezeu, spune diavolul. Here, a couple of days ago, the Holy Spirit came and the voice from heaven said, you're my beloved son. Acum câteva zile a venit Duhul Sfânt peste tine și a afirmat Tatăl că ești fiul prea iubit. Și ești uns. You've got power. Ai putere. Now you are hungry. Și acum ți-e foame. You haven't eaten anything for 40 days. Nu ai mâncat nimic 40 de zile. Use your power. Folosește-ți puterea. To make some food for yourself. Și fă-ți ceva de mâncare pentru tine. Jesus said no. Dar Iisus a spus nu. Matei 4 cu 4. Man shall not live by bread alone. Este scris, omul nu va trăi numai cu pâine. I will not use the power God has given me for myself. Iisus spunea că nu vrea să folosească puterea lui Dumnezeu care a fost dată pentru el. Asta este ceea ce a răspuns Iisus. Listen carefully. Ascultă cu atenție. All those who serve God must understand this. Toți slujitorii lui Dumnezeu trebuie să înțeleagă. The Holy Spirit has anointed me. Duhul Sfânt m-a uns. I will not use that power to get anything for myself. Dar eu nu voi folosi puterea lui Dumnezeu ca să produc ceva pentru mine însumi. I will not use that power to make money for myself. N-am să folosesc puterea asta ca să fac eu însumi bani. I will not use that power to get honor for myself. N-am să folosesc puterea asta ca să primesc onoare. Or a name for myself. Sau un nume pentru mine însumi. Or build a church for myself. Sau să zidesc o biserică pentru mine însumi. Sau să fac orice pentru mine. That is the temptation. Asta este ispita. It comes to all preachers. Care vine la toți predicatorii. God has given you a gift. Dumnezeu ți-a dat un dar. Use it for yourself. Folosește-l și pentru tine. Jesus said no. Dar Iisus spune nu. But he did use that power to feed the 5,000 one day and produce bread for them. Dar Iisus a folosit de această putere a lui Dumnezeu ca să hrănească 5,000 de oameni cu pâine. Yes, use it to bless other people, da? But not for yourself. Folosește puterea ca să binecuvintezi pe alții, dar nu pe tine. That's what Peter said. Așa spune și Petru. God anointed Jesus. Dumnezeu l-a uns pe Iisus. And he went about doing good for other people. Și l-a mers și a făcut bine altor oameni. You know, there's so much controversy about the gifts of the Holy Spirit. Există atâta controversă în ceea ce privește darurile Duhului Sfânt astăzi. Do you know that the gifts of the Holy Spirit, you read for example in Luke chapter 4. Știți că, de exemplu, în Luca 4 vorbim, citim despre darurile Duhului. The purpose of the gifts of the Holy Spirit. Scopul darurilor Duhului. Jesus said it will be like rivers of living water flowing out of us. Iisus a spus că vor fi ca niște râuri de apă vie care vor țâșni. When a river flows out from me. Când un râu țâșnește din mine. It blesses other people. Îi binecuvântează pe alții.
It satisfies my own need. Satisface și nevoile mele ce trebuie. Dar în același timp îi binecuvintează pe alții. For example, if God fills me with the spirit of love. De exemplu, dacă Dumnezeu mă umple cu un duh de iubire. Don't you think people around me will be blessed? Nu crezi că cei din jurul meu vor fi binecuvântați? Sure. Desigur. Or God fills me with joy. Sau Dumnezeu mă umple cu bucurie. And people around are going to be blessed because they're not going to see me with a long gloomy face. Dacă eu sunt bucuros, am o față care îmi radiază și binecuvântez pe alții. They're going to see me full of joy all the time. Mă vor vedea plin de bucurie tot timpul. Oh, you are filled with joy. Your wife will be very happy. I'll tell you that. Dacă vei fi un om bucuros, să știi că soția ta va fi o femeie fericită. Others are blessed when you are filled with joy. Și alții vor fi binecuvântați când ești plin de bucurie și pace. If you imagine if you're a peaceful man, how what a blessing you are to everybody else. Îți imaginezi dacă fii un om al păcii, ce binecuvântare ai fi pentru alții? Pentru cei care suferă. Să fii un om, un gentleman, un om bun. Meekness. Un om smerit. All the fruit of the Spirit. Toate roadele Duhului. People around you are blessed like anything. Cei din jurul tău vor fi binecuvântați. Because the rivers are flowing out from you. Pentru că râuri de apă vie vor curge. Toate darurile Duhului. If God gives you the gift of prophecy. Dacă Dumnezeu îți dă darul profeției. It's not for you. Nu e pentru tine. It's not for everybody to think. Nu e ca pentru ca ceilalți să. What a great prophet. Să creadă, vai, ce profet. No. Nu. For people to be blessed. Ce e pentru binecuvântarea celorlalți. They must forget about you. Ei trebuie să uite de tine. If God gives you a gift of healing. Dacă Dumnezeu îți dă darul vindecării. So that somebody else gets healed. Și cineva este vindecat. I remember when God gave me the gift of tongues. Țin minte când Dumnezeu mi-a dat mie darul vorbind în limbi. 33 years ago. Acum 33 de ani. What for? Pentru ce mi-a dat? The Bible says he who speaks in a tongue edifies himself. Biblia spune că cine vorbește în altă limbi se zidește pe sine însuși. But even that I discovered was for other people. Dar chiar și atunci mi-a dat seama că este și pentru alții. You say how? The Bible says he who speaks in a tongue edifies himself. Păi cum că Biblia spune cine vorbește în limbi se zidește pe sine? But I tell you what happened in my life. Dar vă spun ce s-a întâmplat în viața mea. I was a person who was very frequently discouraged. Eram un om care deseori cădeam în descurajare. Frequently dry. Deseori eram uscat, sec. But after God anointed me with the Holy Spirit. Dar după ce Dumnezeu m-a uns cu Duhul Sfânt. I found that I could edify myself. Am constatat că pot și eu să mă edific, and să mă întăresc. Always be fresh. Și întotdeauna eram fresh, eram proaspăt. Never dry. Nu mai eram uscat. Never discouraged. Nu mai eram descurajat. Many times when I travel in India. Și de multe ori când călătoresc în India. I stop speaking at 8 o'clock in the morning. Mă opresc vorbind la ora 8 dimineața. Then breakfast, then another meeting. Apoi avem micul dejun, după iară la ora 10 întâlnire. Lunch, then another meeting at 2 o'clock. Prânzul, iar întâlnire. And then there'll be another meeting for married people at 4:30. Apoi la 4:30 o căsătorie pentru tinerii căsătoriți. Another meeting at 6:30. Apoi la 6:30 altă întâlnire. And at night, 10 o'clock, we'll have elders meeting. Și la ora 10 avem întâlnire cu presbiterii. And in between the meetings, people will be talking to me. Și între întâlniri oamenii vin și vorbesc cu mine. Whole day. Toată ziua. And I'm giving out and giving out and giving out and giving out. Și tot dau și dau și dau. It's very easy to become dry. Vedeți, mi-ar fi tare ușor să mă sec, să sec acest râu. When I'm filled with the Holy Spirit, I'm not dry. Dar constat că dacă Duhul Sfânt m-a umplut, nu pot să nu mai sec. It's not me. I don't have that ability. Pentru că nu mai sunt eu. Eu nu am abilitățile astea. I don't have that ability. Nu am abilitățile astea. I remember as a young man, I was even afraid to stand before people. Când eram tânăr, mi-era frică să mă și ridic în fața oamenilor. Everything changed when God anointed me. Dar totul s-a schimbat când Dumnezeu m-a uns cu Duhul Sfânt. It is as I get edified, I'm edified for the sake of other people. Și pe măsură ce eu sunt întărit, îi interesez și pe alții. I'm becoming fresh to bless other people, not for myself. Eu sunt fresh, sunt prosper și binecuvântez pe alții, nu pe mine. I found that even my speaking in tongues was to help other people. Deci până și vorbirea în limbi era o binecuvântare pentru ceilalți, nu numai pentru mine. Everything that God gives us is for other people. Tot ceea ce ne dă Dumnezeu este și pentru alții, este pentru alți oameni. That is true Christianity. Ăsta este adevăratul creștinism. Jesus lived his whole life for others. Isus a trăit întreaga viață pentru alții. There's one word you could say about Jesus' life was others. Dacă este un cuvânt pe care îl poți spune despre Domnul Iisus, spune că a trăit pentru alții, pentru alții. Heaven for others. A venit din cer pentru alții. Everything he did was for others. Tot ce a făcut, a făcut pentru alții. He never sought his own. Nu și-a căutat interesul propriu. În nimic. And I'll tell you something. Și vă spun ceva. Many of us want to be filled with the Holy Spirit. Mulți dintre noi vor să fie plini de Duhul Sfânt. But I see so many people around the world. Dar eu văd atâția oameni în lume. They're seeking to be filled with the Holy Spirit just to get something for themselves. Oameni care caută să fie umpluți cu Duhul Sfânt doar ca să primească ceva pentru ei. Thrill, some experience. O experiență, o emoție. Want to give a testimony. Vor o mărturie puternică. Or they want to become famous preachers. Vor să devină predicatori faimoși.
And God says, you won't get there. Și Dumnezeu spune că you won't get a real anointing because the Holy Spirit is always seeking to help others. Pentru că Duhul Sfânt nu va căuta decât să-i ajute pe alții. Look carefully at Jesus. Uită-te cu atenție la Isus. He never made bread for himself, but he made bread for 5,000. El n-a făcut pâine când era vorba de el, a mulțit însă pâinile când era vorba de alții. They were hungry for 3 days. He was hungry for 40 days. Oamenii cei 5,000 erau înfometați de 3 zile, erau înfometați de 40 de zile. He told his disciples, they have not eaten for 3 days. Let me give them some food. Isus a sesizat ucenicii, de 3 zile n-au mâncat oamenii, dă-ți-le ceva de mâncare. He himself was hungry for 40 days and he had the power. He would not use the power for himself. Dar când el însuși de 40 de zile nu mâncase, avea puterea și totuși n-a folosit-o pentru el. Where have you found a servant of God who will not use his power for himself but will only use it for others? Unde ai mai întâlnit tu un slujitor al lui Dumnezeu care să nu folosească puterea Domnului pentru el și numai pentru alții? Where do you find preachers today who have got the gift of ministry and who will not use it to make money for themselves but only to serve the poor people? Unde mai întâlnești un lucrător creștin astăzi care să nu folosească banii pentru el, ci doar pentru ajutorul săracilor? I find in India pastors, they will go somewhere because they get a better salary there. Sunt în India pastori care se mută în alte orașe doar pentru că sunt plătiți mai bine acolo. Or they go to some other place because there's a big crowd there. Se mută în alt oraș pentru că e mulțimea mai mare acolo. Where do you find people like Jesus who go to help one demon-possessed person and walk 48 hours? Unde mai găsești un lucrător ca și Domnul Iisus care 48 de ore a preferat să meargă pe jos doar pentru un om? So that's why we need that verse saying, look carefully at my servant. De aceea avem de versetul acesta nevoie. Uitați-vă la robul meu, urmați-l pe el. Went about doing good. El a făcut doar bine. And delivering people who are oppressed by el. El elibera pe oamenii posedați. Because God was with him. Pentru că Dumnezeu era cu el. Thought, și de m-am gândit de multe ori, Doamne, când voi muri, if this can be written on my tombstone, dacă se poate scrie asta pe piatra mea funerară, he went about doing good. El a făcut bine. Delivering people who are oppressed by the devil. Eliberând oamenii posedați de demoni. Because God was with him. Pentru că Dumnezeu era cu el. That is what I. Asta vreau eu. I hope that is what you want. Și sper că asta vrei și tu. Not he was a famous man. Nu să scrie, era un om he wrote so faimos. Many books. A scris atâtea cărți. He traveled so many countries. A călătorit în atâtea țări. No value before God. Asta nu are nicio valoare înaintea lui Dumnezeu. For all of us. Pentru toți. Make this the goal of your life. Haideți să facem acesta scopul vieții noastre. This can be written on your tombstone. Că la sfârșitul vieții, așa se scrie pe piatra noastră funerară. She went about doing good. Ea a făcut bine. Or he went about doing sau el a făcut bine. Delivering people who were discouraged. Eliberând oamenii descurajați. Apăsați de diavol. About to commit suicide. Gata să se sinucidă. And setting them free. Și a eliberat. Because God was with her. Pentru că Dumnezeu era cu ea. God was with him. Dumnezeu era cu el. Let's look at Jesus. Haideți să privim la Isus. He came here to serve others. El a venit pe pământ să îi slujească pe and alții. He tells us, și ne spune, as the Father sent me, așa cum Tatăl m-a trimis pe mine, așa vă trimit eu. Be a servant of others. Fiți slujitori unii altora. I want to say to you, și eu vreau să vă spun, you cannot serve the way Jesus did unless you are anointed with the Holy. Nu poți fi un slujitor asemenea lui Isus dacă nu ești uns cu Duhul Sfânt. I'm not a Pentecostal. Eu nu sunt pentecostal. I've never been in my life a part of a Pentecostal church. I'm sorry? I've never in my life been a part of a Pentecostal. Niciodată n-am făcut parte din biserica pentecostală. But I'm baptized in the Holy Spirit. Dar totuși sunt botezat cu Duhul Sfânt. I speak in tongues. Vorbesc în limbi. I got what the apostles got on the day of Pentecost. Eu învăț ceea ce au învățat ucenicii în ziua Sfântului. I believe in the gifts of the Holy Spirit that Peter, James and John believed. Și eu cred în darurile Duhului Sfânt în care Petru, Iacob și Ioan credeau. I belong to that group. Deci eu aparțin acelui grup. 120 meeting on the whatever you call it. Celor 120 care s-au întâlnit în odaia de sus. And I tell you this, there would be no church on earth if they were not baptized in the Holy Spirit that day. Și da, dacă acei 120 nu primeau botezul în Duhul Sfânt, atunci astăzi nu aveam biserici pe pământ. Așa de multe botezuri cu Duhul Sfânt contrafăcute, false, întâlnim astăzi. Sunt pastori care învață pe oameni să vorbească în limbi. Și asta e rău. Asta nu citești din Faptele Apostolilor. Acolo citești că ei aveau putere. Vreau să vă spun. Asta mi-a venit pe inimă.
Jesus lived such a perfect life for 30 years. Timp de 30 de ani Iisus a trăit o viață desăvârșită. N-a păcătuit niciodată. There was no man who was on earth who lived such a holy life. Niciun om pe pământ n-a trăit vreodată viață sfântă ca el. But even he needed to be anointed with the Holy Spirit before he served the Father. Dar până și el a avut nevoie de ungerea Duhului Sfânt înainte ca să intre în slujire. I said, Lord, even you needed to be anointed with the Holy Spirit. Și am spus, Doamne, chiar și tu ai nevoie de ungere? What about me? Păi de acum rămâne cu mine. Oh, I need it. Eu am nevoie. Not just once. Nu doar o dată. I need the anointing all the time. Am nevoie de ungere permanent. I pray before I speak in a meeting. Mă rog, înainte să încep într-o întâlnire, să vorbesc. Doamne, dă-mi darul profeției. Unge-mă. Și vreau să vă spun tuturor care predicați Cuvântul lui Dumnezeu. Strigați către Dumnezeu pentru ungerea Duhului Sfânt. Nu lăsa tradiția din biserica ta să te împiedice. Caută-L pe Dumnezeu pentru ceea ce au primit apostoli în ziua cincizecimii. Și spune, Doamne, vreau ungerea Duhului Sfânt în viața mea. Pentru a face bine altora. Ca să le slujesc altora. I could never cast out a demon before I was anointed with the Holy Spirit. Înainte de a primi ungerea Duhului Sfânt, nu puteam să scot un demon. Dacă venea la mine unul posedat, eu mi-era frică de el. Nu știam ce să fac. Dar acum nu mai mi-e frică. Acum diavolul e frică de mine. Că pot să-l scot pe demon din om. Because the spirit that was on Jesus Christ came upon me. Duhul care era peste Domnul Iisus a venit peste mine. This is the wonderful gift of God. Și acesta este un dar minunat al lui Dumnezeu. That spirit can come upon you. Și Duhul acesta poate veni și peste tine. The anointing that flowed upon the head of the high priest. Și ungerea care a căzut pe capul marelui preot. Mergea peste trupul lui. Because the world is so needy. Pentru că în lume sunt atâtea nevoi. You think we are going to help this needy world with all our Bible knowledge that we got from Bible colleges? Credeți că vom putea ajuta lumea aceasta nevoiașă prin înțelepciunea noastră primită de la școala biblică? Diavolul nu-i frică de școala biblică. Putem citi versetul ăsta și cita versetul ăsta, să predicăm niște predici minunate, predici în trei puncte, dar dracul nu-i frică de asta. Dumnezeu trebuie să fie cu tine. Și oamenii care te ascultă și te întâlnesc trebuie să spună că Dumnezeu este cu el. Așa era cu Iisus. This is so important. E așa de important. To serve other people. Să slujești altor oameni. I want to say one thing in closing. Vreau în încheiere să mai spun un singur lucru. Luke's Gospel chapter 18. Evanghelia după Luca 18. Luke chapter 11. Pardon, Luca 11. The disciples came to Jesus and said to him in verse 1, Lord. În versetul 1 ucenicii au venit la Iisus și i-au spus: Doamne, învață-ne să ne rugăm. What is the question? Care era întrebarea? Teach us to pray. Învață-ne să ne rugăm. Do you want to learn how to pray? Vrei să înveți cum să te rogi? Listen to Jesus. Ascultă-le, Iisus. And then he said, și apoi le-a zis, verse 2, when you pray, când vă rugați, say, Father, zice, Tată, sfințească-se numele tău. First of all, be concerned about the name of God. Deci, în primul rând, Iisus vorbește despre numele lui Dumnezeu. În primul rând, nu te gândi la nevoile tale, la nevoile bisericii. Throw your church's name in the garbage. Aruncă, into the rubbish bin. Să le arunci la gunoi toate astea. And your name and all that. Și numele tău. God's name. În primul rând, numele lui Dumnezeu. Doamne, numele tău fie înălțat. Și cunoașteți restul rugăciunii. Apoi continuă să răspundă întrebării. Doamne, ajută-ne să învățăm să ne rugăm. Versetul 5. You have a friend who comes to you at midnight. Dacă ai un prieten care vine la miezul nopții și spune, prietene, rămân între pâini și noi. Mergi la vecinul tău dacă nu ai pâine. Bați la ușă și spui, te rog, vecine, dă-mi trei pâine. Și în versetul 7, la 7 spune omul acesta, nu mă deranja pentru că dorm și copiii mei dorm. Dar el insistă, spune, nu, nu plec. Trebuie să-mi dai. Și versetul 8 spune, bine, omul ăsta nu mă lasă să dorm. Îi dau ce vrea. Verse 9. Și 9. He said, ask like this. Spune Iisus, așa se cere. How to ask? Cum să cerem? He
Să continuăm să perseverăm. Dacă nu primești un răspuns, perseverează. Încă nu ai primit un răspuns. Mai continuă. What are you asking for? Dar pentru ce ceri? Nothing for yourself. Nimic pentru tine. That's the point of the story. Asta e ideea. Nothing for yourself. Nimic să nu ceri pentru tine. What is this man saying? Ce spune omul acesta? My stomach is full. Omul I've already had my dinner. Eu am mâncat deja. I don't need anything for myself. Nu-mi trebuie nimic pentru mine. But a friend of mine has come. Dar a venit un prieten de-a meu, spune Biblia. He is hungry. Și lui este foame. And I'm asking you for bread for him, not for myself. Și cer ție pâine pentru el, nu pentru mine. Lord, teach us to pray. Doamne, învață-ne cum Jesus să ne rugăm. Said, pray like this. Iisus spunea, rugați-vă așa. Când mergi înainte lui Dumnezeu, să nu ceri pentru tine ceva. Say, Lord, my friend has got a need. Și spui, Doamne, uite, prietenul meu are o nevoie. Give him something. Dă-i lui ceva. You know who's the one who asked for himself? Știi cine cere pentru el? That is in Luke 15, the prodigal son. Asta este în Luca 15. Father, give me. Fiul risipitor. Tată, dă mie ce mi se cuvine. You know what is the end of that story? Și cunoașteți sfârșitul but acelei. But this man came and said, give me. Dar omul acesta vine și spune, dă. Not for himself. Nu pentru el. There's a lot of difference between the prodigal son story and this story. E o mare diferență între întâmplarea fiului risipitor și această întâmplare. Care e diferența? The prodigal son asked for himself. Fiul risipitor a cerut pentru el însuși. When you ask for yourself, tu când ceri pentru tine, you get things from God for yourself. Și primești ceva de la Dumnezeu pentru tine. You end up like the prodigal son. Vei sfârși ca și fiul risipitor. Departe de Dumnezeu. But when you're like this man, dar când ești ca omul acesta, my friend has come. Când spui, Doamne, mi-a venit și dăm pentru el. Then Jesus said, atunci Iisus spune, în 13 this versetul, conclusion, concluzia, the last sentence. Ultima propoziție. If you being evil know how to give good gifts to your children, how much more will your heavenly Father give the Holy Spirit to those who ask him? Deci dacă voi care sunteți răi știți să dați daruri bune copiilor voștri, cu cât mai mult Tatăl vostru din ceruri va da Duhul Sfânt celor care îl cer. The whole point of this parable is how to ask God for the Holy Spirit. Deci ideea acestei pilde este cum să-i ceri lui Dumnezeu Duhul Sfânt. Lord, teach us to pray. Doamne, învață-ne să ne rugăm. I'll teach you. Am să vă învăț. Pray for the Holy Spirit. Rugați-vă pentru Duhul Sfânt, pentru ungere, roagă-te pentru putere. Pray like this for somebody else, dar roagă-te așa, roagă-te pentru altul, nu pentru tine. That's how Jesus had anointing. Așa a primit Domnul ungerea. În Luca 4:18. The Spirit of the Lord is upon me. Duhul Domnului este peste mine. Because he has anointed me. Pentru că m-a uns. What for? Pentru ce? For others. Pentru alții. He has anointed me. M-a uns. To preach the gospel to poor people. Să duc săracilor Evanghelia. To proclaim release to the captives. Să provodesc robilor război slobozirea. Să dau vedere orbilor. Să eliberez pe cei apăsați. Totul este pentru alții, vezi? Jesus came to the world for others. Iisus a venit în lume pentru alții. A trăit pentru alții. He died for others. A murit pentru alții. He rose up for others. A înviat pentru alții. And he says to us, și nouă ne spune, as the Father sent me, I send you. Așa cum a trimis pe mine Tatăl, așa vă trimis și eu pe voi. I'll tell you, vă spun, that if you decide from today, dacă de azi înainte te hotărăști, Lord, Doamne, I want nothing for myself. Nu mai vreau nimic pentru mine însumi. Nothing. Nimic. Zero means zero. Zero înseamnă zero. I want your name to be glorified. Vreau ca numele tău să fie înălțat. And I want you to bless others through me. Și vreau să fiu eu o binecuvântare pentru alții. Știi ce se va întâmpla? God will glorify his name through you. Dumnezeu își va înălța numele prin tine. He will bless others through you. Îi va binecuvânta pe alții prin tine. And as a byproduct, și tu ca și un transmițător, așa, you and your whole family will get blessed. Și familia ta veți fi binecuvântați și voi. Like you know when the disciples Jesus told the disciples to feed the 5000. Când a spus Iisus ucenicilor să-i hrănească pe cei 5000. I thought of that. M-am gândit la asta. They were so hungry themselves, those 12 disciples. Păi și cei 12 ucenici trebuie că erau înfometați. And he said, forget your hunger and feed the 5000. Iisus le spune, lasă foamea ta și acum hrănește pe cei 5000. He multiplies the loaves. Înmulțește pâinile. And the disciples had to go serving the others. Și ucenicii merg și slujesc pe alții. Everybody's so hungry, they're eating. Și toți erau și înfometați că mâncau. Andrew is thinking, I hope there's something left for me. Și Andrei probabil că se gândea, sper să-mi rămână și mie ceva. Philip and Matthew will all be thinking like that. Și Filip și Matei probabil se gândeau la fel. They're all hungry. I hope there's some food left for us. Sper să ne rămână și nouă ceva de mâncare. He said, forget about yourself. Dar Iisus le spune, slujește, slujește. I don't
How long do you think it takes to feed 5000 men plus another 5000 women? Cât timp crezi că durează să hrănești 5000 de bărbați și plus alte mii de femei și copii? If 12 people have to serve 10000 people. Dacă 12 oameni au servit 5000. Each person has to serve about 800 people. Înseamnă că fiecare a hrănit vreo 800 de oameni. How long does it take one man to serve 800 people bread and fish? Cât durează unui om să servească 800 de oameni cu pâine și pește? I don't know. I think it would have taken a couple of hours. Cred că vreo câteva ore. They must have been really hungry. Trebuie să le fi fost tare foame. And you know what the Lord said at the end? Și știi ce spune Domnul la sfârșit? Because you have served me so faithfully. Pentru că m-ați slujit cu așa mare credință. I won't just give you a little bit of food. Vreau să vă dau și vouă mâncare. You know how many baskets were left over? Știi câte coșuri s-au strâns? You remember? Ți-mi minte? 12. Why? De ce? Because there was 12 disciples. Pentru că erau 12 ucenici. Each had to be given one basket to take home to their family. I-a dat fiecare câte un coș mare să ducă familia acasă. You serve God faithfully. Dacă tu îl vei sluji pe Dumnezeu cu credincioșie, think of others. Nu te gândi la foamea ta, gândește-te la alții. Bless others. Slujește pe alții, binecuvintează-i. The Lord will give you a basket for your family. Și garantez că Dumnezeu îți va da un coș și pentru familia ta. I've seen that in my life. Eu asta am văzut în viața mea. God has blessed me and my children and my family. Dumnezeu m-a binecuvântat pe mine, familia, copiii mei. Toți cei patru copii ai mei sunt născuți din nou, urmează pe Domnul. Sunt căsătoriți cu fete născute din nou. Și toți îi slujesc pe Domnul. You'll get a basket for yourself. O să primești și tu un coș. But if you seek your own, dar dacă cauți tu interesul tău și nu te gândești la alții și spui, o să-mi folosesc puterea să fac eu însumi bani, ca să-mi fac eu un nume, you will be destroyed. Tu vei fi distrus, copiii tăi vor fi nimiciți și biserica ta va fi nimicită. Să ne rugăm. Ne plecăm capetele înaintea lui Dumnezeu. We have to think seriously about what we have heard. Trebuie să ne gândim foarte serios la ce am auzit astăzi. Heavenly Father, Tatăl nostru care ești în cer, help us to see clearly how Jesus lived on this earth. Ajută-ne să vedem cum a trăit Domnul Iisus pe pământ. How all his life was to serve others. Cum toată viața lui a căutat doar să le slujească altora. Help us to live that way. Ajută-ne, Doamne, să trăim și noi la fel. În numele lui Iisus te rugăm. Amen. Amen.